Salutare tuturor, eu sunt Match pe Gamer și bine v-am găsit la un nou episod din de Minecraft. Și dacă vă place acest episod, scrieți-mi în comentarii dacă vreți să fac o serie de Ultimate Spider-Man. Nu o să fie pe telefon, o să fie pe laptop. Dacă vreți o serie de Ultimate Spider-Man, bine, nu e Ultimate Spider-Man, doar e un fel, aproape de adevăratul, dar doar grafica diferă, nu vă gândiți la altceva. Și asta e o nouă serie. Dacă place casa lui Ed, această serie nouă, casa lui Eddie, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați la canalul meu. Hai să înmulțim. Eu dau așa la nimerele. Hai să mulțim și faci cuțele. Poți ăștia mă fund? Nu, Măritul Pony. Ăștia. Am puțin lag că sunt cam multe animale și deci o să fac o serie de Ultimate Spider-Man cu o grafică mai așa, mai vechiuță. Bine, m-am jucat jocul, nu l-am făcut pe tot, durează foarte mult, nu e prea greu, dar mă deranjează că n-ai pânză, ai pânză limitată, nu ai nelimitată, adică să ai până în anul 80, în anul 2000. Până în 2320, nu știu ce să zic acum, dar pe ăștia încă le-am mai mulțit odată, dar le mulțim și acum. Nu mulțiți-vă, mă! Faceți pui, faceți copilași pentru băietul. Deci am lag mare, deci am un fucking lag. Zici că joc pe 200 de frame-uri. Lăsăm survival, normal, ok, toate sunt bune și frumoase. Mi-am instalat mapa, a fost instalată și uitați-vă și sunt Spider-Man. Uitați-vă și ce frumos. Nu arată bine. Ce apă frumos. Uitați-vă ce apă frumușică. Trebuie să știu exact cât am... habar n-am cât filmez, dar... Dacă nu știu cât filmez, nu o să bag mult și... Da. Ce să facem noi în acest episod? Cred că o să ne ducem în Nether. Să ne batem cu băieți. Avem la arme, la toate pșai de capul. Lag de mă doare capul. No, dați-mi. În acest chest doar pepeni. Wow.
Deci treaba asta nu cred că o să ne pese, nu știu ce o să facem. Și aici, mă. Și n-ai bine aici, mă. Nu merge că nu-i nimic. De asta nu merge, mă. Mă gândeam, bă, ce-o fi aici, ce-o fi aici? Nu-i nimic, mă. Deci partea asta n-avem nevoie, doar când e foame ne ducem și aici. Și luăm niște pepene. Enchanting table, dar n-avem level. Bă, nu cred, stai un pic că vreau să ne ducem, hai să vă arăt o chestie. Deci vine, uite așa, de sus jos și eu nu-mi dădeam seama. Ăsta. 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 2, 3, 6. 2, 3, 6. Și... Tum. Da. Și luăm ce vrem de aici. Aici nu e nimic. Nu e nimic, parcă avem ceva. Sunt niște chestii care le-am pus eu, care le-am zis. Dar aici e pua de capul. Da, cred că o să mergem în Nether să facem niște experiență. Doamne, pe parcursul acesta o să facem și minări. O să facem și aici. Vreau și eu să văd. O, apasă odată butonul. Bă! Deci am un lag de tot. De nu mai pot. Deci mă doare capul la cât lag am. Dacă a explodat portalul. You piece of shit. Ca să ai penetrat. You fuck yourself. Go fuck your... Fuck you. Da, frate, am uitat de gaștii ăștia, că m-am jucat eu off camera, dar nu m-am mai jucat, măcar. Și cum n-ai bine să văd aici? Haide. Haide! Așa. Wow! Deci, cred că vom încheia acest episod. Nu am făcut cam multe, dar dacă lăsați un like o să fac o serie de Ultimate Spider-Man. Nu prea episodul ăsta am făcut cine știe ce, dar cu acest episod baftă-me. Pa!